La 7, chiar dacă ești liber, la 3 mergi, pleci acasă și după aia nu mai. Sâmbătă zi iară semnezi și pleci acasă. Și dimineața la 7. Dimineața la 7. Deci toate venim la 7. Dimineața la 7. Plecăm acasă, la noi suntem de serviciu. Cum adică? Mă lăsăm copiii singuri? Da! Nu te interesează. Ia uzi, domnul Bucuroi. Așa e, lăsăm copiii singuri? Da, păi ce că mie, care-i faza? Asta e cea mai după generală, se luăm și plecăm acasă. Cea mai grea fază. Eu vă spun că am o convingere de 60%. Am o convingere de 60% că apar semnale, nu de la ei. Da, da, asta, că din partea lor nu. Eu nu, că la tine mai spus. Da, da, din partea, adică nu știu, așa zic că din partea lor nu, adică slabe șanse. Dar parcă mi-e milă de copii ăștia, zău. Ce să faci, Florino, bine așa? Da, așa este, da. Și de copiii noștri, nu vezi că te ești cum s-au... Da, așa e, da. Poate și ai noștri, Da, Lili, așa este, adevărul ăsta e, da. Demisia! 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 Că aud eu că mă doresc. Nu mă gândeam vreodată să ajungem. Dar bineînțeles! Păi dacă nu pot să le dea banii, să ducă să vină alții mai buni! Să vină alții mai buni! Ne vrem banii! Ne vrem banii! Ne vrem banii! Ne vrem banii! Vrem banii! Ne vrem banii! Asta doar asta dansează! Eu sunt Condilă că dansează. Pune-ți acolo. Condilă, ce jos, bătut! Jos guvern! Mă doresc să vă... Hai că mă vezi mine că nu mai vorbesc. Hai să ne ieșim afară, mă. Ne vrem banii! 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 Da, uite așa! Din nou, diseară, tu nu zici nimic, diseară? Demisia, păi, femeie! Terenul! Nu mai îmi ghetă că... Păi tu mai strigă și ce să strigăm? Strigăm doar cu altceva. Păi ce? Să ne dea banii, ce să strigăm altceva? Asta e. Că ne vrem banii, ce? Nu, mă. Nu, păi nu pleacă. A, da, țipă, Lili, țipă. Dacă și-am luat eu vuvuzeaua și suflam la vuvuzea... Ce? Suntem o grămadă, ne aude vocea ta. Ei, cum să nu? După la fine, da! Păi nu, dragă. Ce, că ne vrem bani, nu e normal? Atât. Păi da.
Oh, ce bun. Ce? Chiar mă, da, Murăreasca unde e? Dorina? Dorina e sus, o schimb eu la 3. Da. Murăreasca, de la Gatuș, de la fete? De la Gatuș, de la fete nu e niciuna? Decât e doamna Gabi? Atâta, păi unde e Lili? Iancu unde? N-a venit? Beleaua unde e? Nici Beleaua? Păi nu, e la serviciu sau e acasă? Nu știu. Hai! Uite, știe Mariana, hai! Mai stați citit, ieșiți la conflict! N-ai voie. N-ai. Vă duceți pe acasă. Ce mă degeră? Mergem la birou? Cine? La birou? Dracu, ăsta stare cu asta. Hai să Unde, mă? Unde? ce? Pleacă? Să mai vă că nu pleacă. Du-te că nu pleacă tu acum. Nu ne dăm! Dar nu m-au scris ceva aici? Să mă dărângă? Dar nu te vedeam că da naiba. Unde furnă? Și de ce? Când e mașina la Târgoviște? Că n-auzi că acum ne plătește diurna, deci nu mai dă de astăzi, de când stai cu Cojenica plătește diurna, și de azi nu mai îmi dă bani de tot. De azi nu mai îmi dă bani de tot. Nu știu mă să-mi ascult. Păi dar nu să-mi dă contă Păi cât îți plătește diurna? Nu știu la zi, să n-auzi, că zice că de când e internet, sunt la salariu. Da, La salariu, păi mă duc la salariu. Nu făcea așa. Și întrebe pe ele. Că nu vreau să mă tur, nu vreau. Da. Dar ei ce face Ne vrem banii! Ne vrem banii! Uite, Petru, unde m-am trecut singură? Unde ești tu acum? Vină, Bogă, unde ești? Tu vezi că astea nu strigă nimica? Mă, de dracu! Da, nu se spune de nimic. Cum mă, stai puțin să iasă în arenă și să vezi ce facem. Nu mai să iasă, pui strig. Strig că audă, poate aude, că aude, bă, care voci, care aude. Are voci care aude, bă. Are voci, adică aude vocile, mâine știe că a strigat. Păi da. Mai și telefonul mână. Mai și, acum mă dă nefă. Da, dar caza cum mă dă și pe mine, nu e problemă. Ai, tată. Te-ai pozat și tu, te vezi acolo, unde a fost echipa Mine, fă, strig aici imaginea. M-a luat foața aia pe mine, da? De ce? Auzi când strigam, mă? Și ajungem în față. Nu mai zici un să dă zi, dar serviciu de telefon performant. Păi l-am luat pe 0 lei, bă, că n-am bani, de unde dracu? Ai zis că n-ai bani. N-am bani, bă. Să zic banii care i-am eu, mai bine nu vă zic. Nu mai văd. Pe cine? Loredana. Păi unde e Loredana? Să fi băgat acolo înăuntru. Ne vrem banii, ne vrem banii, ne vrem banii. După firai banii, ne vrem banii. Cam eu. Ne vrem banii, ne vrem banii. Vezi, după firia de tică. Ne vrem banii. Cam înghețat. Ăsta să fie roșu, galben și albastru. Tricolor. E de copa acela. O fizică asta, ce dragule a apucat ce face? Lui Pijulica e? Aoleu, m-am casat. Nu mai
mai stați pitiți, ieșiți la conflict, hai tare, una, două, trei. Au mai solicită și mă, mă doare. Hai mă! Să filmezi, păi! De ce dracu nu spui, păi, bă? De ce te stau să-mi înghete George? Care-și bateria acolo? Uite la post, mai stați pitiți, ieșiți la conflict! Nu știam, mai stați pitiți! Ieșiți la conflict! Uite-l pe făin, la grădiniță. Ieșiți la conflict! Nu mai stați pitiți! Ieșiți la conflict! Nu mai stați pitiți!